Bine v-am găsit, ne aflăm la Bușteni, acolo unde stăm de vorbă cu candidatul ALDE la postul de primar al orașului Bușteni, domnul Mircea Corbu. Bine v-am găsit, domnule Corbu. Bine ați venit și sper să nu fie nici prima, nici ultima emisiune. Cu toții ne dorim asta. Domnule Corbu, aș vrea să vă rog să începem această discuție cu o scurtă prezentare a dumneavoastră. Da, mă numesc Mircea Corbu, sunt reprezentant ALDE la candidatul orașului Bușteni. Sunt născut, crescut în orașul Bușteni, am o familie frumoasă, am 4 copii, vin din mediul de afaceri și chiar vreau să fac ceva pentru semenii mei. Studii, calificare? Da, am facultatea de management. Management. Și veniți din zona privată? Din zona privată. Am înțeles. Și credeți că metodele care le-ați aplicat în zona privată și care se aplică de obicei în zona privată, știți că sunt foarte greu de implementat în zona serviciilor publice, administrației publice? Am o experiență destul de vastă și pot să vă spun că am plecat de la zero barat. Am înființat firma în 2004 și am avut o experiență plăcută, pot să spun, și mi-a dat foarte multe lani și vă spun sincer că mă simt un om împlinit pe munca pe care am depus-o și nu-mi pare rău că m-am privatizat. Domnule Corbu, bun, atunci deci conduceți o firmă care putem să-i spunem de succes, pentru că spuneți că sunteți un om împlinit, activați din 2004, iată, în zona privată. De ce vreți să candidați la primărie? În domeniul în care am avut firma, în construcții și instalații, am lucrat foarte mult în orașul Bușteni, deci de 14-15 ani, lucrez în domeniul reabilitărilor apă-canal și am lucrat foarte mult pe teren. Am cunoscut toți oamenii din orașul Bușteni, pot să spun. Și fiecare metru, fiecare, știu, 95% din străzile orașului, pe deasupra. Am înțeles. Și asta ar fi motivul, cunoașteți foarte bine și oamenii. Cunosc și localitatea. Și oamenii și localitatea, știu nevoile oamenilor și spun sincer că vreau într-adevăr să mă implic, să-mi ajut semenii și pentru tineretul din orașul acesta vreau să dau un viitor. Care ar fi proiectele principale pe care, în cazul în care veți câștiga alegerile de pe 11 iunie și veți deveni primarul orașului Bușteni, care ar fi principalele proiecte pe care le-ați pune în practică? Ar fi multe proiecte, dar primele proiecte ar fi cele care sunt necesare pentru orașul Bușteni și ar fi pe planul sănătății, a locurilor de muncă, a turismului și demersul emisiunii o să le... Ați enumerat mai multe domenii, da. Sigur că da. Ați început cu sănătatea. Probabil că este o problemă care se regăsește la nivel național în fiecare dintre localitățile României. Așa este. Haideți să vorbim despre acest domeniu, domeniul sănătății, deci, aici sănătatea, în Bușteni. Îmi pare rău să spun, dar în orașul Bușteni nu există domeniul sănătate. Nu avem spital, nu avem un centru de primire SMURD și este primul punct în platforma mea program, crearea unui nou spital și unde practic am găsit și locația, dar rămâne de văzut și sper că cetățenii din orașul Bușteni mă vor alege pentru că mă cunosc și știu că ce promit eu duc la bună împlinesc. Da, domnule Corbu, știți foarte bine, un spital nu se construiește deloc ușor. Alții se chinuie de 6-8 ani de zile să construiască un spital și... Spre norocul nostru, spitalul este gata făcut, deci da. Este un centru, un sanatoriu care aparține de Ministerul Sănătății. Da. Și cred că aici am omis să mulțumesc doamnei viceprim-ministru Grațiela Abilescu, ne va sprijini și domnului președintele Călin Popescu Tericianu, care ne va sprijini demersul urgent ca buștenarii să aibă un spital, să aibă sănătate, să aibă prioritatea de a avea unde să facă o injecție, să-și ia o tensiune, deci lucruri elementare. Și cred că lucrul acesta nu este un lucru ușor, vă spun sincer, de dus la îndeplinire. Să spunem că astăzi aveți deja obținute toate avizele, toate autorizațiile, toate aprobările de la Ministerul Sănătății ca să transformați acest sanatoriu despre care vorbați în spital. Vă veți lovi de următoarea problemă, de criza de personal medical, atât la nivelul medicilor, cât și asistentelor medicale și a tuturor categoriilor din acest domeniu. Iarăși o problemă destul de greu de rezolvat, domnule Corbu. Spre norocul nostru, centrul respectiv e dotat cu aparatură și sunt și cadre de specialitate
Și vă spun sincer că sunt în Bușteni sunt și oameni medici care fac naveta la Brașov sau în alte localități și cred că ar veni cu drag să lucreze pentru orașul localitatea lor, de domiciliu. Da. Am înțeles. Bun, ați mai spus de educație. Aveți proiecte în acest domeniu? În educație, da. Vă spun sincer că datorită fostului edil pot să laud pentru că educația a dus-o pe un rang, să spun așa, destul de ridicat în orașul Bușteni. Deci școlile din orașul Bușteni s-a investit în școli, da. Pot să spun la standard european și mulțumesc cadrelor didactice care am colaborat și le mulțumesc pentru că, într-adevăr, au avut rezultate bune și cu copiii din Bușteni, că au avut rezultate bune cu olimpicii și noi vom să menținem această legătură și să-i sprijinim în demersul acestor programe. Înainte de toate, Buștenul este un oraș turistic. Cred că primarul Buștenului, indiferent cum se va numi după 11 iunie, indiferent cine va fi, trebuie să se preocupe de această zonă foarte importantă pentru economia acestui oraș de turism. Mulțumim Dumnezeu pentru că suntem așezați într-o poziție așa de frumoasă și aș vrea într-adevăr ca Buștenul să fie perla Bucegiului, perla Prahovei. Și într-adevăr, a spus punctul pe ei, într-adevăr, economie nu mai există în orașul Bușteni. Sunt câteva mici întreprinderi care le mulțumim pentru aportul care le aduc pentru oraș, pentru cetățenii din oraș, dar într-adevăr turismul trebuie resuscitat pentru că sunt multe de făcut și ca să vină turistul la Bușteni, trebuie să-i ofer ceva. Deci nu e suficient să numai cazare, trebuie să-i dai și trebuie să-i asiguri un transport pe cablu, în care, vă spun sincer, Buștenul duce lipsă, deoarece instalația de cablu telefericul Bușteni, deci este o instalație de 50 de ani și vă spun că stau la 100 de metri de telecabină și mă uit cu jint, cum vara stau oamenii la coadă câteva ore bune, pentru că capacitatea transportului pe cablu este în jur de 25 de persoane pe fază, deci într-o oră dacă duc 100 de persoane, dacă sunt câteva sute, stau câteva ore să ajungă pe platou Bucegi. Pe platou Bucegi când ajung, într-adevăr, iarăși sunt probleme cu cabanele, pentru că nu au mai fost îngrijite, vă spun sincer, nu au mai fost modernizate. Și, într-adevăr, ca turistul să se simte bine, trebuie să ofer ceva și trebuie să vedem modalitatea, cu toate că suntem în Parcul Național Bucegi, trebuie cu colaborare cu direcția parcului ca să facem lucruri în beneficiu cetățeanului, în beneficiu turismului și în beneficiul lor. De exemplu, igienizarea parcului cu toalete ecologice, coșuri, pentru că și turistul, dacă nu are unde să arunce ceva la gunoi, probabil degeaba îl judecăm, are și el dreptate. Turistul de munte, din fericire, este de obicei educat și coboară cu deșeurile, să le spunem așa, coboară și le aruncă la coșul de gunoi, fiind un tip educat de obicei. Da, dar dacă îi oferim turistului... Sigur, nu strică, ba din contră, e foarte bine. Da. Dacă găsește pe traseu din loc în loc niște coșuri de gunoi, știi, o bancă acolo unde se poate... bine bancă, deci ar trebui iarăși reamenajate băncuțe, foișoare, deci lipsesc cu orice formă aceste popasturi, să spun așa, deși traseele montane. Deci turismul, v-am spus, trebuie resuscitat în orașul Bușteni pentru că este poate printre singurul vector care aduce economie orașului. Și poate aduce mai mulți mai bani? Mai mulți bani. Mai mulți bani, ceea ce ar crește bugetul local și ar deci, da posibilitatea unor noi investiții. Da, așa este. Deci, în afară de turism, aș vrea să un proiect de suflet, pentru că tot turiști atragem. Deci înființarea unor trasee montane, înființarea unor pentru escalade, pentru că noi am avut club de tradiție cu alpiniști, am avut
formații de salvamont și aceste formații și trebuie dotate cu echipamentul respectiv, cluburi sportive de snowboard, schi alpin, schi fond, unde putem atrage cu concursuri și putem atrage foarte mulți turiști în zonă și pe perioada de iarnă, pentru că este ceva de tradiție. Deci turismul este una dintre prioritățile dumneavoastră, dezvoltarea turismului în orașul Bușteni. Unul dintre simbolurile Buștenului, poate cel mai puternic simbol, Crucea de pe Caraiman. Crucea de pe Caraiman a fost construită în 1921 în cinsta eroilor căzuți în primul război mondial și aș vrea un proiect de suflet și vă spun sincer, realizabil cu fonduri europene, la care vă spun sincer ne va sprijini și domnul președinte Călin Popescu Tăriceanu, pentru că acesta a fost mesajul dânsului și ideea dânsului. Și vrem într-adevăr să construim o telegondolă din zona Valea Albă, cartier Valea Albă. Este un peisaj mirific până la zona Crucii Caraiman și de ce nu până la Sinaia, să facem o buclă ca să turistul să vadă, să aibă ce vedea și să se simtă bine la Bușteni și să mai vină. Investiție, cred, destul de consistentă. Da, sunt investiții, dar cu fonduri europene, cum avem exemplul celor de la Sinaia, realizabile. Am încrederea că se pot face, pentru că și noi suntem cetățeni europeni, avem și noi dreptul la fonduri europene. Domnule Corbu, să spunem că sunt un turist care a venit de-a lungul timpului la Bușteni și o să mai vin la sfârșitul mandatului dumneavoastră de primar, în cazul în care veți câștiga încrederea electoratului și veți obține voturile la alegerile de pe 11 iunie. Întrebarea mea este următoarea: cu ce mă va surprinde pe mine Bușteniul la finalul, pe mine ca turist, la finalul mandatului dumneavoastră? Prin proiectele realizate, și vă spun, și pe Valea Cerbului avem proiecte, deci în curs de derulare, deci avem toată strada Valea Cerbului până la cabana Gura Diham, deci toată această zonă. Va fi asfaltată? Va fi asfaltată cu sprijinul Consiliului Județean. Și numai asfaltare, avem de gând să facem și parcări și un loc de campare, să spun așa, la standarde europene. Turistul să poate campa, sunt mulți turiști care vor la corturi, sunt mulți turiști care vin cu rulote și trebuie să asigurăm un standard minim european ca să se simtă bine și să aibă tot confortul, pentru că totuși plătește pentru campare. Să se regăsească, să plece foarte mulțumit și să revină în cartierul Bușteni, care vreau să vă spun că într-adevăr vreau să fac o localitate în țara noastră, în România, să fie recunoscută ca perla Carpaților. Alte proiecte pe fonduri europene? Știți că sunt foarte multe lucruri și bine că ați punctat. Sunt proiecte începute și aș vrea să vă reamintesc canalizarea, care sunt cu fonduri europene în colaborare cu Hidro Prahova și Consiliul Județean. Deci, pe lângă canalizare, mai avem determinat reabilitarea rețelor de apă. Iarăși vreau să spun că rețelele de apă sunt 75% înlocuite. Iar rețeaua de canalizare, vă spun sincer, pentru că sunt în domeniu, nu s-a mai schimbat de 50-60 de ani. Deci tot pe fonduri europene și cu fonduri de la Ministerul Dezvoltării putem face lucruri bune și numai că sunt lucruri viabile, lucruri necesare pentru orașul Bușteni, la care trebuie să ne conectăm la rețeaua principală de canalizare, care se va duce la o stație ecologică performantă. Sunt zone, într-adevăr, care, cum aș spune, zona cartierul Odăi, reabilitarea este de urgență pentru că canalizarea este foarte veche. De fapt, tot orașul, toată canalizarea orașului este veche. Pentru reabilitarea rețelei de apă sunt anumite cartiere și vreau să enumăr, pentru că cartierul Zamora este alimentat, o parte din cartierul Zamora, strada Făgetului și strada Căprioarei,
din captarea Zamora, o captare practic nu mai știm a cui este. Cred că este administrată, nu este administrată de nimeni, este pe proprietatea castelului. Apa, de câte ori vin ploi, de câte ori vin inundații, populația din cartiere respective au probleme, vine apa tulbure și murdară. De aceea am soluția și tot în colaborare cu Hidro Prahova, pentru că dânsii în prețul respectiv, care este un preț foarte ridicat pentru Bușteni, au datoria, o parte din preț, să investească în orașul Bușteni și cred că o colaborare bună cu Hidro Prahova o să o avem în continuare și cred că vom rezolva problemele cartierelor respective. Ca și dânsii sau să aibă un confort, un practic, nu confort, să aibă lucruri necesare, care să ia apa, este ceva viabil pentru discuție. Viața omului. Sunt și mai ales că ați avea și pârghii politice, dacă îmi permite să spun așa, fiind coleg de partid cu unul dintre vicepreședinții Consiliului Județean, mă refer la domnul Pătrașcu, care ar putea să vă sprijine în discuțiile, în negocierile, în proiectele comune cu Hidro Prahova. Hidro Prahova fiind o societate a Consiliului Județean. Da, să vă spun drept, lumea este foarte supărată la Bușteni pentru că apa, prețul într-adevăr este ridicat, deci nu a ridicat nici primăria Bușteni și așa a fost un protocol. Deci vă spun sincer că acest proiect, mulți candidați de-ai mei vor să iasă din Hidro Prahova sau vor spune că vor face lucruri separat sau individuale, mă refer ca la oraș. Nu se poate ieși din Hidro Prahova pentru că este un protocol pe câțiva ani și ca să ieșim din Hidro Prahova trebuie ca orașul să plătească câteva milioane bune de euro, că la ora actuală nu putem. Peste câțiva ani nu pot să spun că vom putea ieși sau fi putea o variantă. O variantă, da. Poate că se vor schimba lucrurile între timp, poate că lucrurile vor merge bine și nu va mai exista această intenție. Dar prioritatea noastră este să asigurăm populația cu apă de calitate. Și mulți s-au speriat de clorinare, deci la ora actuală 60% din volumul de apă vine din orașul Azuga, pentru că captările noastre sunt, pot să spun, de proastă calitate, de ce? Pentru că nu au mai fost investiții de zeci de ani și apa 60% vine din Azuga și apa din Azuga este apă de suprafață, practic din râul Azuga. Ea trece prin stația de tratare și este sistemul de tratare cu clor și de-aia vine cu clor, cu acest gust de clor. Dar și cred că clorul este în limita normelor. Sigur, presupun că se fac analize destul de des. Nu cred că cineva riscă, ar putea să riște sănătatea atâtor oameni. Aș mai vrea să punctez tot despre reabilitarea unei rețele de apă. Deci chiar pe drumul național de la primărie până la ieșire din Bușteni, pe ambele părți, rețeaua de apă este foarte veche, cred că are peste 60 de ani. Una din prioritățile mele este reabilitarea DN1-ului cu apă și canalizare. Și apoi să trecem la pavare. Deci aș vrea ca cetățenul să înțeleagă că trebuie să trecem tehnic la reabilitarea străzilor cu apă, canal, energie, gaz și după aceea să trecem la pavare, la asfaltare. Deci vă spun sincer, nu vreau să dau banii de două ori, pentru că sunt banii orașului, din bugetul orașului. Și nu vrem să risipim banii. Dar n-ar avea nicio noimă mai întâi să se asfalteze o stradă, corect, după care să se intervină la rețelele deci de canalizare? Deci chiar vreau să fie această procedură înțeleasă și aș vrea să anunț cetățenii din Bușteni că anul ăsta și anul viitor sunt în program 20 de kilometri de canalizare. Va fi un disconfort nedorit, dar este util, deci este necesar. Și îi asigur că dacă voi ieși primar, voi, fiind în domeniu, voi controla calitatea firmelor să facă lucrări de calitate, pentru că și eu am lucrat în domeniul respectiv, am făcut lucrări de calitate, am fost controlat și numai că am fost controlat, mi-a plăcut să nu-mi bag joc de lucrarea pe care am făcut-o. Și vreau ca firmele
terțe sau firmele care sunt să facă lucrări de calitate, pentru că altfel, o să vă spun sincer, o să aducă bani de acasă, ca să o să lucreze de două ori și nu cred că în construcții lor o să le convine așa ceva. Cu siguranță. Domnule Corbu, s-a vorbit în urmă cu ceva timp, s-a vorbit despre un proiect de centură ocolitoare a Bușteniului. Aș vrea să vă întreb cum vedeți dumneavoastră un astfel de proiect, dacă îl considerați util sau nu pentru Bușteni, dacă în cazul în care veți ieși primar, vă veți implica în punerea în practică a unui astfel de proiect sau nu? Deci eu sunt un om care se implică în proiecte și că vreau să fac ceva pentru orașul Bușteni. Și, într-adevăr, este un proiect foarte bun și trebuie monitorizat, să spunem așa, dar ar fi o problemă. Deci, după cât știu, proiectul nu este viabil. Și vă spun și de ce. Deci, proiectul cu centura ocolitoare, deci, practic, ar veni numai din centrul, zona fabricii de hârtie, ar ocoli orașul. Dar un proiect viabil și cred că voi propune refacerea proiectului și avem ocazia sau putem să spunem, vedeți Sinaia, deci tot orașul este de centura ocolitoare este deviată pe tot orașul, așa aș vrea și eu ca toată centura să nu intre în oraș. Că practic nu ar fluidiza DN-ul. Și aș vrea că de la intrare în Bușteni, zona lui Poil, de acolo să se facă proiectul până la ieșire la Azuga și atunci, într-adevăr, orașul Bușteni nu s-a mai întâmpla ambutoiaje, n-ar mai avea lucruri, să spun așa, ați văzut în weekend și sfârșit de săptămână, deci, practic, vin turiștii și stau cu orele la coadă și în trafic, nervi, benzină, combustibil consumat de pomană. Pentru că a venit vorba de fluidizarea traficului, vă spun că orașul Bușteni aș vrea să e vorba despre parcările de pe DN1. Deci trebuie gândit, în momentul când vrei să strici ceva, trebuie să vii și cu o idee pentru să construiești altceva. Și vă spun sincer că am în program ca desfințarea parcărilor de pe DN1, deoarece, vă spun sincer, în toată țara și în toată Europa nu am văzut pe DN1, un drum european, parcări. Deci să producă ambutoiaje și vedem că se îngreunează circulația. Și nu este frumos ca în traficul infernal să așteptă să dea cu spade, s-au întâmplat accidente, s-au întâmplat lucruri. Și aș vrea, într-adevăr, ca DN1 să fie DN1 și parcările desfințate și aș veni și vin cu soluție viabilă în locul pe platforma fostului spital. Aș vrea să, cu fonduri europene, aș vrea să fac două parcări, adică o parcare subterană și supraterană, care să acopere locul de parcare din centrul orașului Bușteni. Și nu numai din centrul orașului Bușteni, mai am un loc tot pentru un proiect pentru parcare subterană și supraterană în zona Silva, în aval de centrul de mediu, unde putem face o parcare subterană pentru populația orașului Bușteni, pentru fluidizarea zonelor, mai ales pe timp de iarnă când trec utilaje de zăpezire, să fie o parcare pentru locuitorii din zonă și supraterană pentru turiști. Și mai avem zona Fierăstrău, potențialul a face parcare pentru oraș. Este necesară o astfel de parcare, de fapt sunt necesare astfel de parcări, pentru că aveți un număr foarte mare de turiști care vin cu mașinile. Deci sunt proiecte viabile, cu fonduri europene și nu putem realiza din bugetul local, pentru că bugetul local este foarte subține, o să vă spun. Da. Și trebuie, și atunci sunt necesare astfel de proiecte care să fie proiecte finanțate cu bani europeni, cu sprijin de la Ministerul de Dezvoltării și am încrederea că putem face lucruri bune pentru Bușteni. Domnule Mircea Corbu, fără discuție, parcările despre care ați vorbit dumneavoastră sunt extraordinar de necesare, probabil că situație care se regăsește în fiecare localitate mai mare din țară. Dar în același timp, cu toții putem observa că traficul în Bușteni este unul destul de aglomerat, iar când am venit la dumneavoastră, am văzut o doamnă în vârstă care urca foarte încet pe pasarelă pentru a traversa. Nu e o situație tocmai
comodă pentru persoanele în vârstă, pentru, știu eu, o mamă mică care își duce copilul în cărucior. E de-a dreptul imposibil să urce pe pasarelă. Spuneți-mi ce soluții ați avea pentru astfel de situații. Avem soluții și vom rezolva prin construirea două pasaje subterane în zona centru Coștila și zona gară. Deci este necesar și vom face demersuri prin, tot așa, prin proiecte europene, două pasaje subterane pentru fluidizarea cetățenilor și pentru a trece în bune condiții, fără să mai urce pasarela. Aveți mare dreptate, mai ales pe timp de iarnă, bătrânii se chinuie și este un disconfort care încurcă cetățeanul. Fără discuție, și în acest caz, în cazul în care veți construi aceste pasaje subterane, ce se va întâmpla cu pasarelele existente? Pasarele existente vor fi demolate. Nu avem desființate. Pur și simplu. N-ar mai găsi rostul să mai ținem pasarelele. Sunteți în asentimentul cetățenilor din Bușteni, locuitorii ar fi de acord cu astfel de măsură? Pare oarecum radicală, să spun așa. Una din problemele care am întâmpinat-o în campanie, deci a fost o rugăminte, să spun așa, desfințarea pasarelelor și construirea unor pasaje subterane. Vă spun sincer că pot să spun că sunt un gospodar și am idei și sunt foarte ambițios. Și nu mi se pare ceva greu, deci trebuie într-adevăr cu echipă, deci eu sunt omul echipei. Domnule Corbu, haideți, vorbim despre echipă, da, un pic mai târziu, pentru că trebuie să luăm o scurtă pauză de publicitate. Ne întoarcem în fața telespectatorilor și discutăm despre mai multe subiecte, inclusiv despre oamenii care sunt alături de dumneavoastră în această campanie electorală. Mulțumesc. Sunteți de acord, da? Da, mulțumesc. Publicitatea așadar. Domnule Mircea Corbu, candidat ALDE la primăria orașului Bușteni, suntem din nou în fața telespectatorilor și aș vrea să începem în forța această a doua parte a emisiunii cu o problemă care iarăși se regăsește la nivelul tuturor localităților din țară, crearea de locuri de muncă. Ce aveți în vedere pentru... Presupun că și la Bușteni sunt probleme în acest domeniu și... Sunt foarte mari probleme la Bușteni cu locuri de muncă, deoarece a fost un oraș industrial, a fost fabrica de hârtie și în urma desființării, practic, a rămas foarte multă populație fără locuri de muncă. Aș vrea să vă spun că am idei și proiecte și aș vrea să înființez în parteneriat public-privat locuri de muncă în domeniul salubrității, dezăpezirii, curățenie orașului. Deci sunt, se vor face locuri de muncă. Pe lângă aceste locuri de muncă, domnule Corbu, mă gândesc că aveți în vedere și atragerea unor investitori care să creeze ei locuri de muncă. Niște firme, niște fabricuțe, nu știu, niște, chiar am citit în programul dumneavoastră, vă gândiți la un mall. Da. Trebuie atrase fonduri și în afară de aceste fonduri guvernamentale și europene, în parteneriat public-privat și vrem să atragem și investitori, pentru că Buștenul are potențial și vom găsi și investitori pentru construcția unui mall în centrul orașului. Am spus platforma fostului spital, deci vrem construcție, parcare și deasupra parcării vrem să facem un mall, un mini-mall, deoarece între Brașov și Ploiești nu există așa ceva. Și vrem să atragem mulți turiști, și numai turiști, și cetățenii orașelor limitrofe pot veni, pot să își petreacă timpul liber, cumpărături, distracție, o sală de cinema. Și am încrederea că vom găsi investitorii care vor să bage bani în Bușteni, să câștigăm împreună, deci primăria și dânși. Și turiști. Și turiști. Și localnici. Și localnici au de câștigat. Cum am spus, vom face
parteneria public-privat în domeniul serviciilor și vă spun sincer că vom reuși. De ce? Pentru că sunt foarte ambițios și știu toate problemele locuitorilor din orașul Bușteni, știu zonele slabe, punctele slabe și punctele care sunt forte și vrem și în turism să atragem mulți investitori, hoteluri, pensiuni și locuri de cazare, un standard ridicat european, pentru că vreau într-adevăr ca Buștenul să fie un oraș de munte european. Dacă ceilalți din țările Austria, Elveția sunt la standarde ridicate, de ce n-am fi și noi? Pentru că la mine întotdeauna e mai greu, domnule Corbu. Este posibil. Da, ar fi bine ce spuneți. Vorbeați despre faptul că dumneavoastră cunoașteți foarte bine problemele localnicilor și problemele localității. Aș vrea să vă întreb cum vă faceți campania electorală? Iată, mai aveți o săptămână și un pic și câteva zile. Cum faceți dumneavoastră campania? Ce mod de campanie ați adoptat? Locuitorii orașului mă cunosc destul de bine și vă spun că merg din casă în casă, le prezint programul, le spun sincer ce vreau să fac și ce vreau să facem împreună, că nu pot să fac singur, deci ei trebuie să mă sprijine. Sunt un om cinstit, loial, credincios și chiar vreau să semenii mei și bușnarii mei vreau să facem lucruri împreună. Și ce vă spun oamenii când mergeți la ei? Domne, uite, eu sunt, vreau să candidez, mă cunoașteți, știți cine sunt, știți cum sunt, vreau să candidez la primărie. Ce vă Deci, vă spun spun oamenii? sincer că fiecare din oraș și de pe străzile pe care am fost, au probleme, fiecare stradă au probleme lor, pe care îmi pare bine că îi vizitez, îi spun ofurile lor, le notez și ca să știu ce pot să fac și cum să-i ajut. Deci, în primul rând, vreau să vă spun, iar o problemă pentru orașul Bușteni și toți mi s-au plâns și știm toți că duce în lipsă de o mașină de pompieri. Deci avem o mașină de pompieri nefuncționabilă de 2 ani și, Doamne ferește, dacă se întâmplă și s-a întâmplat, tot mereu apelăm la orașele limitrofe și una din prioritățile mele este achiziționarea unei mașini de pompieri noi pentru orașul Bușteni. Chiar e o problemă Este o importantă. problemă foarte, foarte importantă. Deci mergeți, vorbiți cu oamenii, aflați problemele, le notați și le încercați să le găsiți rezolvări. Și atunci, domnule Corbu, să spunem că pe 11 iunie veți aduna cele mai multe voturi din partea locuitorilor orașului Bușteni și veți deveni primarul Bușteniului. Care ar fi primul lucru pe care l-ați face? După ce, iată, în campania electorală, ați vorbit cu foarte mulți localnici. Primul lucru care l-aș face cu Consiliul Local împreună, vom face demersuri pentru Spitalul Bușteni. Deci este prioritatea orașului Bușteni. Al doilea lucru, mașina de pompieri, care este necesară orașului să deservească populația, să avem acolo mașina, pentru că, Doamne ferește, nu știm când se întâmplă. Sunt lucruri neprevăzute. Și e bun ca acest lucru să fie în favoarea cetățeanului. Deci Și astea ar fi primele primele două. două. Și vă să-l spună și pe al treilea, dar v-am întrerupt eu. Da. Al treilea lucru este anularea parcărilor de pe DN1 și demararea proiectelor pentru parcări. După aceea intrăm în programul care l-am dezvoltat. Deci aceste trei proiecte ar putea fi cele mai Mai importante. am proiecte, achiziționarea unor utilaje de dezăpezire cu fonduri europene care sunt posibile. Pentru că este un oraș de munte, avem străzi abrupte, avem străzi înguste și trebuie pe fiecare stradă să băgăm utilajul adecvat ca să putem populații să facem un confort, nu un confort, să facem lucruri bune, adică utile pentru circulație, pentru mersul bun al Sigur, societății. să, Doamne ferește, acea mașină de pompieri să aibă pe unde Corect. merge în cazul în Corect. care, Da. Doamne ferește, nevoie și este și zăpadă. Da. Domnule Corbu, aș vrea să vă rog să ne spuneți dacă aveți în jurul dumneavoastră o echipă, niște oameni care vă susțin, care sunt alături de dumneavoastră în această campanie electorală.
Da, fără o echipă nu poți să lucrezi. Deci eu nu sunt omul să lucrez singur, că n-am cum să lucrez singur. Am oameni pregătiți în echipă și pot să numesc pe fonduri europene pe doamna Popescu, care a lucrat la Consiliul Județean Brașov și este o specialistă în fonduri europene. Pe fonduri de mediu este o somitate în orașul Bușteni, domnul Ciubuc Constantin, este profesor lector universitar savant și este în Comisia de Mediu pe țară și spun că avem oameni pregătiți, mai avem pe domnul Cautiș Adrian, este doctor inginer, comisar șef ieșit la pensie, pe juridic, este un om deosebit și eu nu pot să fac singur decât cu o echipă și plus oamenii care îi găsesc în primărie, care îi cunosc foarte bine, care îi apreciez și vom colabora în continuare. Au fost la cursul de specialitate și cred că au învățat administrație locală și cred că o să învăț și eu multe lucruri de la ei și vom face o echipă. Câți consilieri ALDE sunt în Consiliul Local Bușteni? Un singur consilier. Dar vă spun sincer că nu este un impediment, pentru că putea să fie 15 consilieri de la PSD. Eu vreau să colaborez cu toți și toate aceste proiecte care le voi propune este în favoarea cetățeanului, nu în favoarea lui Mircea Corbu. Și eu cred că nici nimeni nu-și permite ca aleșii orașului să nu voteze proiecte viabile, proiecte bune pentru cetățenii orașului Bușteni. Mai ales că la nivel național există o bună relație între ALDE și Partidul Social Democrat, care s-ar putea transforma, iată, și la Bușteni în același lucru. Ce pot să vă spun? Că numai de o lună de zile am intrat în politică. Eu nu am făcut politică până acum. Și mulțumesc echipei ALDE Ploiești pentru că mi-au întins și încă o dată pe calea aceasta mulțumesc doamnei viceprim-ministru Grațiela Gavrilescu pentru că mi-au întins o mână și mă sprijine și mi-au promis sprijin pentru că singur nu pot duce aceste proiecte la bun sfârșit. Pentru că dacă nu sunt susținut de un partid puternic, dacă nu sunt susținut de un partid guvernamental, nu știu dacă cineva ar putea să facă lucruri, să-și pună proiectele în aplicație. Cu doamna vicepremier Grațiela Gavrilescu ați discutat despre Am candidatura discutat, dumneavoastră, am despre discutat, proiecte? m-a încurajat și vă spun sincer, sunt foarte încântat de colaborarea dânsei și pot să numesc doamna de fier a Guvernului României. Nu, vă spun sincer că este o doamnă care are o coloană vertebrală dreaptă, are inițiativă și are suflet mult pentru că este prahovean. Și mi-a dat foarte mult, foarte multă atenție pentru orașul Bușteni și cred că mă va sprijini în continuare. Haideți să vorbim acum și despre contracandidații dumneavoastră. Cum vă vedeți dumneavoastră în această campanie vis-a-vis, în comparație cu ceilalți candidați la postul de primar al orașului Bușteni? Deci eu îi consider colegi, deci vreau ca toți candidații să ne respectăm unul pe altul și am fost singurul care i-am salutat, i-am respectat, le-am dorit succes și aș vrea ca cel mai bun să câștige, dar vă spun că mă socotesc cel mai bun dintre ei și nu prin vorbe. Pentru că cunosc tot orașul Bușteni, de la un capăt la altul, cunosc problemele orașului și vă spun sincer, vin din mediul de afaceri și am inițiative. Și dacă am fost în stare să conduc o firmă care a plecat de la zero, am condus o firmă, nu o firmă mare, o firmă mică, dar vedeți mă, asta că și criza m-a lovit numai pe mine și pe ceilalți. Sigur. Dacă am putut să trec peste aceste crize, am avut inițiativă și soluții și probleme în care am putut să trec cu brio. Deci, înțeleg de la dumneavoastră că sunteți optimist Da, în sunt legătură foarte. cu rezultatul alegerilor. Da. Optimismul este bazat pe discuțiile cu oamenii, pe. Deci, sunt bazat pe acest optimism pentru că sunt născut, crescut în Bușteni și am puterea necesară, știu,
și cred că sunt cel mai bun dintre toți candidații, fără pic de rușine, pot să vă spun așa. Trebuie să îi convinge și pe locuitorii orașului Bușteni de acest lucru și să-i convinge, să-i determinați să vă voteze, să obțineți votul celor mai mulți dintre dumneavoastră. Cred deja că i-am convins. Deci prin lucrările de calitate care le-am avut prin oraș, rețele, apă, canalizare, contorizări, vă spun că am făcut lucrări de bună calitate, nu mi-am bătut joc de banul cetățeanului și tot mereu am mai avut, vă spun, și acțiuni de caritate. Deci vă spun sincer, unde am văzut lucruri sau probleme sociale, am intervenit, am sponsorizat și copii cu fotbal, volei, deci îmi place și sportul. Și vă spun sincer că am o inimă, să spun așa, de carne, nu de piatră. Și vreau ca să-mi ajut semenii mei, vreau să-mi ajut buștenarii, ca să putem duce o viață liniștită, să vedem zâmbete, fericire pe echipurile noastre și mult respect. I-ați anticipat oarecum o întrebare, domnule Corbu, pentru că recent a fost 1 iunie, ziua copiilor. Aș vrea să vă întreb ce loc au copiii în proiectele dumneavoastră de primar. Păi nu pot să uit, pentru că eu am 4 copii, într-adevăr sunt mari, dar știu ce înseamnă să ai copii. Sunt cerințele foarte mari, trebuie ca părinți trebuie să muncească ca să le ofere ceva copiilor și eu apreciez acest lucru. Puștenarii sunt oameni muncitori, loiali și aș vrea într-adevăr ca proiectele mele care se găsesc și pentru tinere să ajut copii, să ajut în societate și nu cu vorbe, cu fapte. Avem și familii nevoiașe în fiecare oraș și vreau să-i sprijin cu rechizite, cărți, caiete, lucruri mărunte, dar pentru ei sunt pentru lucruri... Pentru o familie săracă contează foarte mult. Vreau ca copiii care au învățat bine și au rezultate bune olimpici, vreau să-i promovăm, să-i premiem în continuare și le doresc tuturor copiilor o zi frumoasă, pentru că este ziua de 1 iunie și să ne gândim că și noi am fost copii și la rândul nostru, părinții noștri ne-au oferit lucruri bune, ne-au crescut și copiii să nu uite că părinții sunt alături de ei. Acum, la finalul emisiunii, domnule Mircea Corbu, v-aș ruga să priviți în cameră și să le adresați un mesaj locuitorilor orașului Bușteni, pentru că, după cum spuneam, o săptămână și un pic până la ziua cea mai importantă, ziua alegerilor. Buștenarilor, votați-mă cu încredere, pentru că ce fac, fac pentru voi și să aveți încredere în mine. Aș vrea să votați pe 11 iunie, poziția 1, să votați ALDE, să votați Mircea Corbu, pentru că împreună vom realiza ce ne-am propus, vom realiza lucruri mari, vom realiza o viață, să ducem o viață mai bună, un trai mai bun și să avem și fericirea aceasta și respectul față unul față de altul. Vă mulțumesc!